Bună, dragilor, sunt Rainbow Dash. Acum o să vă spun că o să fac un concurs cu ponei, cu Rainbow Dash sau cu plată și cu zbor. Dacă vreți să poze sau video, cum vreți voi, și după aia o să vă spun câștigătorii. Acum o să vă spun, da, acum ce facem? Plată și noi acum o să facem concurs pentru că trebuie să facem câteva prieteni cu noi. Ei, cu noi! Stai. Cu noi facem? Da, ați spune tot lasă ca noi și o să facem așa. Vă rog frumos să spuneți că dacă de-abia aștept, vreți, de-abia aștept să fac pozele sau filmele să cu noi, ei, zburători. Da. Ok, o să vă spun dacă vreți cumva și o să vă spun că da. Vă rog frumos din suflet că de-abia aștept să vă spun ce bucuroasă sunt că fac de-abia acum concursul, că mai știți voi că m-am făcut și altcineva, nu știu cine, dar vreau să fac acum concurs pentru voi. Să vedeți cât este super. Da, concursul este tare. Dați poza mie, doar nu mai este așa. Vă rog frumos să vă dați pe YouTube. Trebuie să mă bag aici. Oh, Doamne. Vă rog frumos să faceți concursul pentru noi. Să ne bucurăm și după o să vă spun câștigători. Cine vrea să spune eu vreau. Știu cum este Pinkie Pie. Pinkie Pie. Și o să mă spuneți că da, și da. Și ok. Ați auzit-o pe Fluttershy, că așa trebuie să spuneți că da. Eu spun da. Frumoasa rup YouTube o să vă spune că face concursul eu. Și de-abia aștept să vă spune ceva. Ok. Vreau să vă spun concurs de. Vreau să vă spun că concurs de desene cu ponei sau concurs de ponei zburători, știți, concurs de ponei zburători ca noi, sau de ornicorn, iuhu, sau de simplu, sau de ornicorn și par, da, ca mine, așa, să puteți cadență, să faceți cu ce vreți voi, dar mai ales să fie frumos. Ok, acum o să pun la loc. Dacă puteți să călcele astea, o să fie, și puteți acestea o să fie așa. Ok, cu desene poate să faceți cu desene sau cu mine și cu Fluttershy o să faceți sau cu mai fac o dată și poate o să mai faceți și cu poze din astea. Știți, poze cu mine, iuhu, poze, și poze cu mine o să fie sau cu poze cu Fluttershy. Yay! Ok, sau poze cu prințesa Cadența, de-abia ne-am gătat-o cu asta, cu prințesa Cadența sau cu de fapt de mine, de foarte urât. Sau poze din ăștia, nu știu cum se numește, m-a dat un prieten până acum. Sau cu pony, sau cu Friendship Magic. It's Magic, da. Sau cu diamante, sau cu măhai, sau de fapt de mine. Da, sau cu, dacă aveți cumva tablou cu My Little Pony, o să puneți o poză cu cineva și o să fie așa, cu My Little Pony sau un con, sau ca bilde, sau așa. Wow! Mă pricep să vorbesc. Eu nu mă pricep. Bine. Bine, ok? Să nu vă uitați. Da, să nu uitați, că de-abia aștept să... Au! De-abia aștept. Mama, o să fie super. Uite că m-a stricat poza.
Așa. De-abia aștept, da, și eu. Să nu uitați, o să dați like. Nu like, doamne, nu like. Adică să faceți concursul, că de-abia aștept să văd cum faceți concursul. Cam atât a fost pentru azi. Pa, pa!